Salut tuturor! Am stat și m-am gândit la o chestie și aș vrea să o împărțesc cu voi. De ce secolul 20 a fost cel mai sângeros secol din istoria omenirii? De ce a fost atâta violență, tiranie și dictatură? Ce a unit, ce unea pe liderii de atunci, pe Stalin, Hitler, ce credeau ei? Și vedem că ei au crezut că provenim dintr-o explozie sau din maimuți și că nu există Dumnezeu. Au început să lupte cu credința, au început să lupte cu biserica și au fost mulți oameni care le-au susținut. Și ce au primit în schimb? În schimb au primit 2 războaie mondiale și milioane de oameni care au fost uciși și persecutați. Ce să facem noi ca să nu se repete istoria? Vedem că biserica în secolul 21 se luptă cu această religie falsă și vedem toate dovezile că este o minciună și o religie falsă care au început ei să învețe în școli că provenim din maimuți. Este cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, care ne învață adevărul, este Biserica vie a lui Dumnezeu. Și ca să nu fiți înșelați, abonați-vă la canalul Saltănenca, Iulia și Stanislav, canalul Justan și Cuvântul lui Dumnezeu România, unde veți găsi mai multă informație și să nu vă lăsați să fiți păcăliți. Vă doresc la toți o săptămână binecuvântată. Pa!